Toate drumurile credincioșilor din eparhia Dunării de Jos au dus în ziua praznicului Sfintei Treimi la catedrala cu vitralii foșnitoare a mănăstirii Buciumeni din nordul județului Galați. Pelerini au găsit sub codrii buciumenilor limpezire pentru minte și suflet. Și nu e de mirare, astfel că de aproape 3 decenii, la mănăstirea Buciumeni, cu binecuvântarea înalt preasfințitului părinte Casian, arhiepiscopul Dunării de Jos, s-a statornicit pelerinajul tinerilor, ca o lecție de viață la care vin elevi din școlile întregii eparhii, însoțiți de preoți, de părinți și de profesori. Mulți dintre tinerii prezenți la Buciumeni s-au remarcat la învățătură, fiind olimpici la diverse discipline, fie elevi care au participat la concursurile naționale pe teme de religie. Pe lângă cei tineri, au fost prezenți pelerini de toate vârstele, dovedindu-se astfel că tinerețea este, în primul rând, o stare de spirit. Și atunci când ești departe de sat și neamul tău, să spui cu demnitate, român voi fi mereu. Și atunci când ești departe de sat și neamul tău, să spui cu demnitate, român voi fi mereu. În mijlocul credincioșilor s-a aflat înalt preasfințitul părinte Casian, arhiepiscopul Dunării de Jos, care a susținut slujba Sfintei Liturghii la altarul de vară din mijlocul pădurii și a binecuvântat pe cei prezenți. Doar Duhul Sfânt poate face catedrală dintr-o pădure, pentru că aici este o mănăstire din timpul lui Ștefan cel Mare. Pentru că aici un duhovnic care a săvârșit peste 10.000 de liturghii, un sfânt. Pentru că aici rugăciunea se unește cu filantropia peste 6.000 de persoane, gustă din darul lui Dumnezeu, înmulțirea pâinilor. Sute de voluntari, mult peste 1.000 de tineri, din care 130 premiați în catedrala cu vitralii foșnitoare, de unde transmitem un mesaj luminos. Și cum lecția milosteniei se deprinde chiar din curtea mănăstirii, voluntarii au pregătit sute de pachete cu merinde pentru a fi împărțite pelerinilor. Iar după Sfânta Liturghie și împărtășania credincioșilor, chiar înalt preasfințitul Casian și-a pus deoparte patrafirul de arhiereu și în haine simple monahale, s-a alăturat voluntarilor pentru a împărți bucatele credincioșilor. Iar după tradiționala agapă din mijlocul pădurii, înalt preasfinția sa a trecut pe la fiecare dintre grupele de convorbiri duhovnicești pentru a discuta cu tinerii despre problemele care îi frământă și la care își doresc să afle răspunsuri. Sub binecuvântarea Sfintei Treimi, ca o suflare asupra unui fir de păpădie, semințele speranței, luminii și iubirii au fost purtate din nou în oameni, reînnoite de la mănăstirea Buciumeni spre zările pline de clocot ale lumii.